Bună ziua, astăzi reacționăm la capcuturi amuzante. Bun, stai să o dăm de la capăt. Așa. De ce plângi, mă? De ce plângi, mă? Începe școala! O caie. Mă vedeți și aici, hello? De ce plângi, mă? Avem 3 vieți, n-am nevoie să râdem. Ok. Dus cu Mustangul! I-am dus cu Mustangul! Nu, picăm în apă! Nu! Cai! Get 2X! Bă, dar și ăsta costă reclamă! Pe băietul! Ce înseamnă că o să fiu... Bă! Bă, ce-a fost asta, Max, ai văzut? Deci, tătucule, tu ce doamne te suntem? Deci... Uite-mă ochii mei, mă. Mi s-a beșit în gură, mă. Dus cu Mustangul! Vem caixota preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, vem, vem fuder, vem, vem fuder. Vem caixota preparada. Fac. This must be love. Bă, vezi că asta e bombă. Iar mișca. Vedeți că e aceeași muzică, aia preferata mea? É o Machex, é o bravo da putaria. Vira lata, quebra, quebra, pega fogo, não espera. Chão rachando sem galera. Bate bunda até misera, bate bunda até misera, bate bunda até misera, bate, bate, bate. É o Machex. Fix când începea beat-ul ăla, budu, budu, s-a oprit. Ok. What the fuck? No era amor. Pose with the fans. Pose with the fans. Pose with the fans. Pose with the fans. Gostosinha, usa já fala, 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 fala. Novinha, taradinha, danadinha, gostosinha, usa Bă, e a 3 ori că mi-o dă la fel. It's raining tacos. Run out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Bro. Welcome back, my meowing milkmaids! Don't ever call us that again. No i jak tam moje skibidi sigmy? E editată. Welcome back! Pra não voltar apaixonada pra casa. Pra não voltar Asta e preferata mea, o știu. apaixonada, nada, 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 Olha só minha porta, trilha, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, toma.
e faină muzica, dar nu înțelegi nimic din pozele astea. S-a beșit David în clasă și pierdeți orele pentru că trebuie să evacuați școala? Asta nu mai e o problemă. Noul Rexona a făcut cu fecale de hamster și erecție de cal cu puțin parfum de toaletă, Am un coleg, David, și l-am și la contacte. Vreți să facem un episod când reacționăm, când îi trimit asta lui David? Stați puțin, așteptați puțin. Nu durează mult. Dăm o fotografie la o nimereală. Hai, bre. S-a beșit David în clasă și pierdeți orele pentru că trebuie să... S-a beșit David în clasă și pierdeți orele pentru că trebuie să evacuați școala? Așa. Emocional, mas não vou me contar, sou um belo, vou viver a minha vida assim. E não pode destruir casa, te dar dia, não dá. Ce-a fost asta? Bă, băță. Așa, gata. N-ai cum, bă. Mai am decât 2 vieți pe episodul de asta. Haide. Nu mai vreau. Real. Fix asta mi-a apărut. Stați. Și asta e preferatul mea. Și asta e. Eu cred că asta e cea mai populară muzică. Am auzit-o de 5 ori până acum. Dar e faină. A novinha se quiser fuder, tem que vir preparada, pra não voltar apaixonada pra casa, pra não voltar apaixonada pra casa, pra não voltar apaixonada, nada, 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 nada. Ô novinha taradinha, danadinha, gostosinha, o já fala, fala, fala,
ăsta e cel mai tare editat și cea mai tare muzică până acum, cea mai tare fain. Înainte să adormi, ascultă Psalmul 6. Eu acum am pus degetul. Thank you. Ce prostie. Shut your bitch ass up, you annoying little piglet, before I slap. Nobody asked for your opinion. Wiki! Damn. La ăsta am pierdut o viață din cauza lui asta. Am o viață. I'm a pancake, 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 I'm a Quebra, quebra, pega fogo, não espera, chão rachando sem galera. La câte funcuri am ascultat. Bate bunda até misera, bate bunda até misera, bate bunda até misera, bate, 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 pera, bate, bate, pera, bate bunda até misera. Se putea și mai gălege, da, încolo. Asta nu-mi plăcea înainte. Ce-am bă de tușesc, așa. A novinha se quiser eu vou. Ce mă asta? É o brabo da putaria. Escanda a fachada, dá pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, vem, vem fuder. Dá pra fuder. Don't want to need you, yeah, I need you to feel me, yeah. My hero, my brother. Together, that feeling it all, yeah. You could be everything that, but for me, you says Ho? Top 10 ice creams, let's Macarena. 10. Blackberry, na. 2. Ok. Pistol, na. 3. Let's coconut, na. coconut, not coconut. Cocky donkey, na. 4. Cocky donkey, really good. Coffee. 8. Let's see. Chocolate. 7. Street number 5. Let's see. Vanilla. În sfârșit. Așa. Hoje eu vou te pegar firme, te deixar de perna bamba. Hoje eu vou te pegar, vou te deixar de perna bamba. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vem, vem fuder, vem, vem fuder. Hoje eu vou...
dá pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem fuder. Oh, nu. Nu mate. Ce era fața aia? Am pierdut din cauza lui Mario. Din păcate atâta ce a fost acest episod, da? Deci de 2 ori mi-a luat viața Mario-ul ăsta nesimțit. Bă. Deci înseamnă că